Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment. Care este provocarea, care este soluția și ce urmează. Și de asemenea vedem rezultatul final, dar și surpriza în situația la care tu te gândești în acest moment, sau poți să lași tarotul pur și simplu să-ți transmită mesaje. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem arcana majoră Eremitul, magicianul. Îți pregătește aici o perioadă de retragere, de izolare. Simți nevoia să te concentrezi mai mult pe sufletul tău, pe ceea ce contează cu adevărat. Dar simt aici că în unele cazuri este vorba despre o perioadă aglomerată pe care vrei să o lași în spate. Simt aici că vrei să te organizezi mai bine în viața ta, la modul general. Mai poate să însemne și că te simți puțin obosit după foarte multă muncă. Ce mai văd aici o legătură foarte puternică cu zodia Fecioară, zodia Gemeni. Este o perioadă de înțelepciune, de liniște, de retragere. Apoi, situația a venit cu Regele de cupe și 6 de monede. O legătură aici cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Ești într-un moment în care primești cuvinte de laudă, de apreciere de la cineva, dar mai văd și o persoană care încearcă pe cât posibil să se împartă între două situații. Poate este cineva care îți oferă niște bani. Unii simt că ați primit niște bani foarte curând, da? Sau că urmează să-i primiți. Ce mai văd aici este că ești dispus să îți cumperi lucruri pentru sufletul tău, pentru inima ta. Unii faceți aici donații, ajutați oamenii din jur, sau poate chiar voi sunteți cei care primiți ajutor. Provocarea e regele de spade, o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Provocarea poate să țină de ideea de organizare, provocarea poate să țină de o persoană cu uniformă, o instituție de stat, o companie, o firmă, dar provocarea poate să țină și de o persoană care este foarte dură, este foarte rece în felul său de a se manifesta. Tot regele de spade, să știi că vorbește și despre o persoană foarte sigură pe ea. Este vorba despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește, dar în același timp, regele de spade, să știi că uneori poate să însemne și un inamic. Hai să clarificăm puțin povestea. Ce este cu acest rege de spade? Provocarea aici ține de o surpriză care apare și care ține de bani. Sau provocarea poate să țină și de faptul că cineva se concentrează foarte mult pe partea banilor, pe partea materială. Poate să însemne și că provocarea în acest moment ține de o problemă care are legătură cu încrederea. Deci o problemă de încredere într-o relație, într-o colaborare. Uite, este un bărbat aici puțin fals sau cineva care se simte mințit. Hai să vedem care este soluția. Soluția este 4 de monede. Soluția este ca cineva să fie foarte sigur pe el. Soluția poate să vină de la domeniul financiar. Poate are legătură cu o stabilitate financiară pe care cineva și-o dorește. Soluția este să ții foarte mult de acel loc, de acea situație. Soluția este să dai dovadă de perseverență.
Soluția aici, bineînțeles că are legătură și cu ideea de încredere din nou. Să vedem ce urmează. Puterea 5 de bâte. O legătură cu zodia Leu, dar poate să însemne și o oarecare discuție în contradictoriu privind o poveste de iubire, o luptă între două persoane. Poate să însemne și o provocare pe care reușești să o depășești. Este o provocare care poate să țină și de dragoste, poate să țină și de o pasiune mare pe care o ai. E ca și cum cineva aici are nevoie de o dovadă, are nevoie de o siguranță pentru a lupta sau pentru a merge mai departe. Să vedem mai multe detalii. Soluția aici are legătură cu cineva care trebuie să se hotărască să închidă un anumit lucru, să închidă o colaborare, o relație. Soluția are legătură și cu faptul că cineva trebuie să fie hotărât în legătură cu o schimbare. În unele cazuri, soluția poate avea legătură și cu ideea de casă, de stabilitate, cu ideea de bani, un teren, ceva. Cineva aici are nevoie de niște dovezi, nu doar de vorbe. Soluția este să dai dovadă de maturitate, e ca și cum ți se cere să te menții pe o anumită poziție, să fii foarte sigur pe ceea ce îți dorești. Trebuie să oferi siguranță partenerului, oamenilor din jur. Poate în general este despre a avea o mai mare încredere în forțele tale. Să vedem 5 de bâte. Împreună cu un bărbat aici lupți pentru ceva sau aveți o activitate împreună. Pentru unii este vorba despre niște discuții puțin în contradictoriu care pot apărea aici și care țin de falsitatea cuiva. Mai văd aici o soluție care se găsește la o situație complicată. Într-un moment în care e o discuție, poate în contradictoriu, poate o discuție mai agitată, fix aici apare soluția sau e ca și cum cineva spune adevărul la nervi. Cineva aici riscă foarte mult și parcă vrea să scoată din adâncuri niște secrete, vrea să scoată din adâncuri niște informații. Să vedem rezultatul final. Avem regina de bâte și cu spânzuratul, o legătură aici cu zodia pești, berbec, leu, săgetător. Rezultatul final, să știi că are o legătură cu un blocaj care ține de o rivală sau cu un sacrificiu a cuiva. Regina de bâte și spânzuratul pot însemna și faptul că într-un sfârșit cineva acceptă o situație și încearcă să se bucure de viață așa cum poate. O speranță mare văd aici pe care o vei avea în final privind acest blocaj sau acest sacrificiu. Spânzuratul poate avea legătură cu o persoană puțin vicleană, fie cineva care se folosește de poziția sa socio-profesională, fie este vorba despre o persoană care este puțin vicleană și care încearcă aici să pună niște piedici, încearcă să blocheze ceva.
Are legătură cu o situație care se repetă așa la nesfârșit. Este o situație din care persoana aceasta simte că nu poate să mai iasă. Mai poate să însemne și că pui pauză la ceva important ce ai de făcut, tocmai pentru a te liniști, tocmai pentru a te relaxa, tocmai pentru a-ți lua timp pentru tine. Tu aici vei avea niște informații de la această regină. Sunt informații bune, sunt informații care te ajută foarte mult și care au legătură cu o hotărâre care ține de separarea unor drumuri. Regina asta de bâte este foarte hotărâtă. Poate să fie și o persoană familistă sau o persoană care nu vrea să renunțe la poziția sa. Simt eu că această persoană a așteptat foarte mult, a stat foarte mult timp într-o situație. Văd o schimbare totuși aici. Surpriza, cavalerul de monede. Surpriza este o persoană care este loială, care îți este alături. Surpriza poate să vină de la un prieten sincer sau surpriza poate avea legătură cu o ofertă pe care o primești din punct de vedere financiar. Wow! Surpriza este o noutate plăcută aici, care fie ține de o femeie, fie este o noutate plăcută care ține de ceva foarte important pentru sufletul său. Văd o persoană foarte hotărâtă, de schimbare, o persoană aici care de asemenea se concentrează foarte mult și pe planul său spiritual. Poate este o bucurie foarte mare pe care o vei avea aici, legată și de un copil sau o bucurie mare legată de o nouă persoană sau un nou proiect. Văd o discuție aici puțin ciudată, da? Sau o reacție ciudată a unei persoane în legătură cu un element de noutate. Poate cineva de la muncă reacționează într-un mod ciudat sau, pentru alții, poate are legătură și cu o problemă aici pe care cineva o are. Persoană puternică, da, care este în căutarea unei soluții, care încearcă să găsească o ieșire dintr-o situație. Ce mai văd aici este că surpriza poate avea legătură cu o persoană care este foarte curioasă, vrea să exploreze multe, vrea să vadă lucrurile mai în amănunt. Și este vorba despre un sfârșit. Să vedem și tarotul meu ce spune. Avem aici o problemă, fie legată de sănătatea cuiva, fie legată de o nedreptate pe care cineva o face. Poate avea legătură și cu o decizie din punct de vedere medical pentru cineva. Dar ce văd aici este că ești lăudat, onorat și că primești o bucurie foarte mare de la drum lung sau de la o instituție străină, de la o casă care este la distanță de tine. Totuși, văd o bucurie mare pentru sufletul tău. La o zi plăcută, la o zi mare, la o zi de sărbătoare sau undeva pe la amiază,
Aici, uite, e cineva care îți propune ceva pe termen lung sau poate să însemne și o călătorie, da? O vacanță, un weekend petrecut undeva la distanță, mai văd. Să vedem ce zice și oracolul. O cheie, da? Un secret pe care îl afli și care te protejează, mai poate să însemne și cineva care a blocat ceva tocmai pentru a te proteja sau tocmai pentru a-și proteja secretele. Dar în final eu văd aici, uite, abundență, noroc, bani, stabilitate, încredere. Și avem din nou ideea de distanță, călătorie și un bărbat matur sau un bărbat stabil din punct de vedere financiar. Poate să fie și stabilitatea ta materială pe termen lung și foarte lung. Dar aici avem un mesaj pe care poate nu l-ai citit încă, poate un e-mail sau un mesaj surpriză pe care urmează să îl primești. Hai să vedem și mesaje de la îngeri. Poți întreba ceva, să vedem ce mesaj îți oferă aceștia. Îngerii spun așa: nu te opri, nu te opri, sau este cineva care nu se oprește. Dacă tu crezi, deci eu cred că este importantă credința aici. Este importantă încrederea în tine, încrederea în divinitate, încrederea în relație, în partener. Pentru că, uite, aici văd clar o îmbunătățire a sănătății sau o îmbunătățire a situației care te interesează pe tine. Eram și sigură, la baza pachetului avem recuperare, deci ți se cere să iei o pauză, ți se cere să-ți reîncarci bateriile, pentru că simt aici că în unele cazuri este vorba despre o oarecare oboseală care se simte. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Vă mulțumesc pentru că distribuiți aceste videoclipuri, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.